Acum Mada fuge și vrea să puieze. Fugi și puiază, Mada, fugi. Fugi! Apropo, aveți grijă că încolo sunt alpinile lui vecinul. Hai să stăm pe repede. A puiat-o. Haideți. Ia lui Mada. Lasă, mai bine filmezi tu. Hai cum ne-am. Iubi să Hai, ce rău se vede. Așteaptă-mă! Noi nu poluăm, noi nu poluăm. Doamne ferește! Nu! Noi mâncăm sămânță. Fugi! Am țipat ca cu pui! Nu, cum pui? Am țipat ca cu pui! Vedeți să nu picați! Vedeți că se pune cu pui. Care pui? Ba da, că așa am vorbit. Eu nu sunt pui, eu cu doar am Da. Da, și rest? În fine. Restul? Am semințe. Vrei? Nu. Cine te-a pus să te bea de acolo? Cine te-a pus să... Băi, mă duc în bar. Eu am vrut să nască de aici. Dar du-te puiază, repede. Nu pot. Cât a bazinul. Dur-e. Da. Patrin, Să o țineți. Patrin, oricum tu poți să stai la mine dacă începe ploaia, zis maică-ta. Serios? Da! Gen. Cum v-am zis? Activați like, dați subscribe, share. Distribuiți, dați inimioară, dați like, distribuiți și adăugați la favorite videoclipul. Și în plus, Uitați-o pe Mada să activați clopoțelul. și dați subscribe și follow. Like și subscribe dacă vreți videoclipul noi. Pa, pa! Pa, pa!